Hai, Marcus, hai. Hai, iubitule, haide, hai. Hai, iubitule, Marcus, haide, hai. Marcus, haide acolo, hai. Haide. No, bravo, nu, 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 nu. Nu, hai, înapoi, hai. Hai să mai facem o tură. Hai să mai, haide, hai, Marcus, hai. Hai. Haide, hai, Marcus, haide. Hai. Hai, du-te la poartă, du-te la poartă, du-te. Du-te la poartă, du-te. Hai, du-te. Du-te, du-te. Hai, du-te la poartă, haide. Haide. Hai, înapoi. Încet, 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 încet. Hai, du-te, du-te, du-te. Hai, hai, iubitule.